Salutare, dragi prieteni ai canalului de YouTube Click Bible. Ne bucurăm să fim din nou împreună pentru un nou episod din seria aceasta al studiului Epistolei către Romani intitulată Evanghelia după Pavel. Personal sunt încurajat de faptul că interesul vostru pentru aceste studii, nu pot să zic nici că sunt foarte grele, nici că sunt foarte ușoare. Este o epistolă care pe mine mă încântă efectiv și încerc să transmit această încântare și celor care vor urmări seriile acestea, episoadele acestea, studiile acestea. Am ajuns, iată, la o parte fundamentală, un bloc de învățătură din această epistolă, care, așa cum vedeți pe titlul din spatele meu, începe în versetul 12 din capitolul 5 și merge până în versetul 17 din capitolul 8. Titlul sub care este cunoscut de obicei acest bloc de învățătură se intitulează simplu Eliberarea de puterea păcatului. Dacă în prima parte sau în primul bloc de învățătură ne-am ocupat de eliberarea de pedeapsa pentru păcate, iată aici lucrurile se schimbă. În mod special, audiența celor care ar trebui sau căreia se adresează acest bloc de învățătură, sunt oameni credincioși, oameni născuți din nou, oameni care au primit deja eliberare de pedeapsă pentru ceea ce au făcut și cărora acum Dumnezeu vrea să le prezinte o doctrină, o învățătură excepțională. Dumnezeu dorește ca, copiii lui să fie oameni liberi. Liberi nu doar de teama pentru păcatele pe care le-au făcut, de judecata care li s-ar fi cuvenit, ci liberi de asemenea și de această, vom vedea împreună ce este putere a păcatului. Până când vom intra efectiv în analiza acestor versete, am pentru dumneavoastră câteva gânduri introductive foarte importante. Probabil acest episod va fi puțin mai lung, dar cred eu, aceste gânduri introductive sunt foarte folositoare pentru o cât mai bună înțelegere a acestui pasaj. Iată mai întâi ce am văzut până acum, și anume binecuvântările Evangheliei. 4 termeni doresc să aduc înaintea noastră. Mai întâi să ne aducem aminte ce este răscumpărarea. Faptul că suntem cumpărați din nou și eliberați de judecată, de păcat, de Satan și de mersul lumii acesteia. Este un adevăr, este o definiție doctrinară sănătoasă pe care orice copil al lui Dumnezeu trebuie să știe. Am fost răscumpărați prin sângele Domnului Iisus Hristos pentru a fi puși într-o poziție de libertate cu scopul de a sluji. Al doilea termen pe care l-am învățat împreună, este iertarea. Iertarea adică cel credincios nu mai are pe conștiință vina păcatelor, pentru că aceasta a fost îndepărtată, tot datorită acestei jertfe minunate a Domnului Iisus Hristos. Sângele este cel care a plătit din nou, pentru ca noi să putem să fim iertați pentru tot ceea ce am făcut, în trecut, în prezent și în viitor. Spun lucrul acesta nu pentru a îndemna pe cineva să trăiască într-un mod nepotrivit, ci pentru a sublinia încă o dată eficacitatea, întinderea valorii sângelui Domnului Iisus Hristos. Este pentru toate păcatele celui care și-a pus încrederea în jertfa de la cruce. Mai departe, un alt termen, un alt cuvânt, îndreptățirea. Am fost eliberați de orice acuzație. Nu mai avem cazier judiciar înaintea lui Dumnezeu. Am fost aduși într-o poziție nouă, numită de obicei în epistolele lui Pavel în Hristos, iar Dumnezeu acum nu ne mai vede ca oameni păcătoși. O stare minunată, o poziție minunată. Și al patrulea lucru, împăcarea. Dumnezeu nu a fost niciodată vrăjmașul meu sau vrăjmașul tău. Vrăjmășia aceasta vine dinspre noi, spre El. O stare, o condiție de înstrăinare pe care Dumnezeu a îndepărtat-o. Și acum, iată, am fost aduși la Dumnezeu cu gânduri și sentimente schimbate față de El. Acum ne place foarte mult să fim în prezența Lui, iar El se bucură mult ca noi să fim acolo, în chiar intimitatea persoanei sale. La această părtășie am fost chemați, ne spune Ioan, părtășia cu persoanele divine, cu Tatăl
și cu Fiul. Ce stare minunată să nu mai fim vrăjmași, să nu mai fim înstrăinați de Dumnezeu, să nu mai fugim de El, ci să ne bucurăm că suntem acum în prezența Lui. Ce este această doctrină sau această învățătură a eliberării? Pasajul de care ne vom ocupa. Ea este gândul lui Dumnezeu, în primul rând, de a-l elibera pe cel credincios pentru ca el să trăiască o viață liberă, o viață de rod pentru Dumnezeu, dar și o viață care înseamnă binecuvântarea Lui, puterea păcatului. Și o să vedem ce este păcatul, ce sunt păcatele. Foarte important să înțelegem aceste lucruri. Până acum am vorbit foarte mult despre păcate, de acum înainte vom vorbi despre păcat. Și e important că atunci când eu voi folosi acest cuvânt, voi să înțelegeți exact la ceea ce eu mă refer. Iată, îndreptățirea face din noi, așa cum am spus, am folosit un termen, face din noi persoane drepte din punct de vedere juridic, legal. În tribunalul lui Dumnezeu noi avem această poziție, această, dacă pot să-i spun așa, etichetă. Drept, pentru totdeauna. Acum, partea de care ne ocupăm are de-a face cu sfințirea noastră, în mod deosebit, nu în mod deosebit, special sfințirea, aspectul ei practic, pentru că iată, această sfințire face o persoană în umblare, eu trebuie să manifest ceea ce sunt ca poziție. Și exact blocul acesta de învățătură mă va ajuta să înțeleg acum ce a făcut Dumnezeu ca eu să nu fiu un ipocrit. Adică, cu alte cuvinte, să nu spun ceva ce apoi nu se vede în umblarea mea practică. Ci lucrarea lui Hristos mă așează într-o poziție și apoi Dumnezeu mă oferă resursele pentru ca să umblu conform acelei poziții înalte în care sunt așezat. Și despre acest lucru ne vom ocupa. Mă gândeam, sunt din nefericire mulți copii ai lui Dumnezeu care trăiesc vieți chinuite, vieți marcate de înfrângere și de nefericire, de tristețe, pentru că robia aceasta a păcatului aduce multă întristare, îl desparte pe cel credincios în părtășie, în comuniune de Dumnezeu, iar el nu se poate bucura deplin de viața pe care Dumnezeu i-a dăruit-o. E bine, cu ajutorul lui Dumnezeu, dorim ca în simplitate să prezint pasajul acesta, blocul acesta de învățătură, astfel încât el să fie primit în simplitate prin credință și să producă efectele necesare în viața fiecăruia dintre noi. Am ajuns la aspectul acesta important pe care trebuie să-l înțelegem. Care este diferența dintre aceste două cuvinte, păcate și păcat? Ceea ce nu trebuie să înțelegem este că păcate reprezintă pluralul și păcat reprezintă singularul unor fapte rele pe care omul le face înaintea lui Dumnezeu. Cuvântul păcat se referă la natura veche pe care am moștenit-o de la părinții noștri, am spus eu, căzută. Este o altă expresie, firea pământească, care are o voință proprie. Nu doar, de multe ori noi zicem păcat este natura veche. Nu, doar atât. Natura veche care are o voință proprie ce dorește să-și satisfacă poftele totdeauna. Mai departe, iată, Dumnezeu are o soluție pentru ca noi să nu mai trăim sub domnia acestui stăpân care altădată ne domina viețile. Am folosit acest cuvânt, am personificat acest termen și am spus stăpân și veți vedea pe măsură ce vom explica de ce am făcut lucrul acesta. Aplicarea prin credință, adică luându-L pe cuvânt pe Dumnezeu, în legătură cu ceea ce El a făcut, astfel încât eu să fiu eliberat de puterea acestei naturi vechi, îmi va duce eliberarea în cel puțin două aspecte. În legătură cu păcatul, pentru că moartea mă desparte de păcat. Și de asemenea, nu doar de el, ci și de puterea activității acestui păcat. Iar eu
voi putea atunci, prin Duhul lui Dumnezeu, să trăiesc o altă viață biruitoare pe care nu am avut-o înainte. Deci, iată, nu doar Hristos mort pentru păcatele mele, primul bloc de învățătură, ci iată și eu, în natura mea adamică, sunt așezat în moarte de Dumnezeu. Astfel încât legătura dintre mine și păcat să fie întreruptă, dar și puterea păcatului să nu mai domine viața mea. Păcate. Ne este poate mai simplu să înțelegem acest termen. Sunt lucrurile rele pe care le-am făcut. Și cunoaștem soluția, am studiat-o în primul bloc de învățătură, moartea Domnului Iisus Hristos pentru aceste lucruri rele pe care noi le-am făcut. Iată, din nou, cele 4 lucruri, prin sângele lui Hristos suntem răscumpărați, suntem iertați, suntem îndreptățiți și suntem împăcați cu Dumnezeu. Minunată lucrare. Deci, iată, sângele Domnului Iisus a plătit pentru aceste păcate și ne-a adus aceste binecuvântări uriașe. Răscumpărare, iertare, îndreptățire și împăcare. Pentru cei care urmăresc acest mesaj, este foarte important să și citiți aceste referințe pe care eu, în mod clar intenționat, le-am așezat alături de fiecare definiție. Păcatul este ceea ce suntem. Da? Natura rea, rădăcina. Dacă ne gândim la un pom, ne este foarte ușor să ne gândim în felul acesta. Când ne gândim la păcat, să ne gândim la rădăcina care produce roadele. Este voința firii de așa cum am spus, să împlini totdeauna poftele. Păcatul nu este iertat de Dumnezeu, ci este condamnat. Și o să vedem de ce e important lucrul acesta. Capitolul 8, versetul 3 din Romani. Păcatele sunt roadele pomului, deci păcatul rădăcina, păcatele roadele, acțiunile rele pe care le-am făcut. Despre păcate am spus mai devreme că ele au fost iertate prin har. Deci, păcatul, rădăcina, izvorul a fost condamnat de Dumnezeu. Roman, capitolul 8, versetul 3. Păcatele sau roadele, produsul acelei rădăcini, au fost iertate prin har de către Dumnezeu, datorită sângelui Domnului Iisus Hristos. Acest pasaj despre care vorbim acum ne vorbește, deci, de eliberarea de puterea păcatului. Deci, Evanghelia este o veste minunată pentru că ne anunță eliberarea nu doar de pedeapsa pentru ceea ce am făcut, ci ne anunță eliberarea și de puterea păcatului care lucrează în viața noastră. Cum poate cineva se întreabă, dar de ce aș avea nevoie? Sigur, nu cred că cineva care gândește sănătos își pune această întrebare, dar e important să răspundem. Nu? Și la o astfel de întrebare, de ce am avea nevoie? De ce? Pentru ce îmi folosește până la urmă această eliberare? Și iată, mai întâi un om care este convertit de curând, adică care este născut din nou, care vine la Domnul Iisus Hristos cu păcatele și este primit de El, descoperă că în el sunt 2 naturi. De fapt, omul născut din nou este singura ființă din univers care are 2 naturi. Îngerii au o singură natură. Animalele au o singură natură. Oamenii păcătoși, căzuți, nemântuiți au o singură natură. E bine, oamenii mântuiți, oamenii născuți din nou, au 2 naturi. În momentul convertirii, natura veche nu dispare. Ea rămâne acolo. Apare o natură nouă și vom vedea planul lui Dumnezeu pentru ca omul credincios să nu mai trăiască sub domnia vechii naturi, ci să se bucure de o altă viață prin această natură nouă și prin locuirea Duhului Sfânt în el. Iată, toate acele binecuvântări despre care am vorbit, și răscumpărarea, și îndreptățirea, și împăcarea, și iertarea, nu pot anihila, nu pot anula manifestarea acestei naturi vechi în noi. Înseamnă că la convertire Dumnezeu nu spune niciunui om, de azi înainte tu nu ai să mai faci păcate. Deci ăsta este primul adevăr. Avem 2 naturi,
una veche, una nouă. Până în ziua convertirii noastre am trăit sub domnia unei singure naturi, sub domnia păcatului. Din momentul convertirii avem această uimitoare, minunată perspectivă înaintea noastră, având o natură nouă și Duhul Sfânt locuind în noi, de a nu mai păcătui. Noi nu mai suntem obligați să păcătuim, ca atunci când eram fără Domnul Iisus Hristos. Acum avem o altă opțiune, avem o altă alternativă. Și vom vedea ce a pregătit Dumnezeu pentru ca omul credincios să cunoască biruința, nu perfecțiunea, biruința și o viață liberă de puterea păcatului. Iată ce am spus mai devreme, convertirea nu a înlăturat și nici nu a îmbunătățit firea veche. Dumnezeu a lăsat această fire în noi ca în continuare să umblăm cu ea, dar a pregătit mijloacele prin care ea să devină inactivă. Nu să fie desfințată, să nu mai existe, ci să fie inactivă. Adică ea să nu se mai manifeste în viața noastră. Vom experimenta, iată, această eliberare în mod practic și eficient atunci când umblăm călăuziți de Duhul Sfânt. Adică în puterea pe care acesta o dă naturii noi de a trăi în ascultare de Domnul Iisus Hristos. Favoarea, vom vedea imediat, iată, favoarea ne-a fost dată în momentul în care Dumnezeu ne-a eliberat de pedeapsa pentru păcate. Însă El dorește mai mult decât favoare pentru noi. Dumnezeu dorește libertate. Și, încă o dată, subliniez gândul acesta pentru a rămâne cu noi. Acest bloc de învățătură din Roman, capitolul 5, versetul 12, până în Roman, capitolul 8, versetul 39, ne vorbește despre această eliberare. Iată, pasajul acesta nu afirmă că noi suntem mântuiți de două ori. Sunt două pasaje care merg paralel. Duhul Sfânt le abordează separat, însă această a doua parte, eliberarea, este necesară pentru a mă putea bucura de plin și de prima, adică de eliberarea de pedeapsa pentru păcate. Atunci când trăiesc o viață de eliberare practică de puterea păcatului, sunt în măsură să mă bucur de toată această lucrare pe care Dumnezeu a făcut-o și, sigur, să aștept cu nerăbdare momentul în care vom fi eliberați nu doar de pedeapsa pentru păcate, nu doar de această putere a păcatului, ci vom fi eliberați în viitor și de prezența păcatului, în momentul în care vom primi un alt trup. Când spun alt, nu un alt trup diferit de cel care l-am avut, ci un trup de glorie. Același trup pe care l-am avut, însă schimbat într-un trup de glorie ca al Domnului Iisus Hristos. Iată structura acestei diviziuni de care ne ocupăm, câteva idei principale, de la capitolul 5, versetul 12, până la capitolul 7, versetul 6, doctrina eliberării de păcat. Apoi urmează o paranteză de la capitolul 7, versetul 7, până la sfârșitul acestui capitol. Aici nu avem o doctrină, ci o experiență a unui om născut din nou, care învață să aplice doctrina eliberării. Cum învață lucrul acesta? Prin experiențe amare, descoperind și căzând de acord cu Dumnezeu în legătură cu această natură veche. El învață, de fapt, să nu se mai încreadă absolut deloc în ea și să caute eliberarea nu în eforturile proprii și în energia acestei naturi vechi, ci eliberarea care vine de la o altă persoană, așa cum vom vedea, și anume de la persoana Duhului Sfânt, care locuiește în cel credincios și care va aduce eliberarea celui care mai întâi înțelege și apoi crede și aplică această doctrină a eliberării în viața lui. Iată, apoi există niște roade. Vedeți, Scriptura ne arată foarte clar că atunci când un om
înțelege, atunci când un om crede această doctrină, în viața lui vor apare fără îndoială niște roade, niște manifestări care arată că în mod corect, în mod potrivit, omul acela se bucură efectiv de ceea ce Dumnezeu i-a promis. Și lucrul acesta se vede în viața lui, într-o viață care era altădată dominată de păcat. Acum se va vedea o viață schimbată, în care se manifestă din ce în ce mai mult roada Duhului, adică caracterul Domnului Iisus Hristos. Iată ce spuneam mai devreme. Această doctrină presupune mai întâi că înțeleg, e foarte important lucrul acesta, să mă concentrez, să citesc și să-mi folosesc mintea pentru a înțelege lucrurile pe care Domnul Iisus Hristos le-a realizat prin moartea Lui și pe care Dumnezeu mi le scrie. Mi le scrie, mi-a dat Duhul Sfânt, mi-a dat daruri, învățători, care să mă ajute să pot să înțeleg mai întâi aceste adevăruri. Apoi eu, după ce am înțeles, eu trebuie să le cred. Ele nu trebuie să rămână la nivelul intelectului, ci credința se crede cu inima. Înceată acest adevăr coboară, eu îl iau pe cuvânt pe Dumnezeu și mă încred în ceea ce El a spus și urmează efectul practic. Mă dedic lui Dumnezeu în sfera unde Hristos trăiește pentru El. O să vedem ce este această sferă. Și aceasta ne va face capabil, această dedicare. Iată, dacă înainte îmi dedicam trupul și viața păcatului, în viața mea e un moment în care urmez îndemnul Scripturii, și o să vedem chiar în Roman, capitolul 6, îndemnul acesta, dați-vă lui Dumnezeu. Adică mădularele mele, ochii mei, gura mea, urechile mele, mintea mea, mâinile, picioarele, sunt dăruite lui Dumnezeu pentru ca El să facă prin ele ceea ce este voia Lui pe pământul acesta, înaintarea împărăției lui Hristos, dar mai ales nașterea, manifestarea acestui caracter a Domnului Iisus Hristos în fiecare dintre noi. Pavel începe, iată, aș vrea să citesc pasajul care stă înaintea noastră, pentru că am ajuns efectiv, am terminat aceste gânduri introductive. Vă mulțumesc că ați avut răbdare până acum. Aș vrea să citesc pasajul care stă înaintea noastră mai întâi. Roman, capitolul 5, am să citesc de la versetul 12 până la finalul acestui capitol. Iată ce spune Pavel aici. De aceea, după cum printr-un singur om păcatul a intrat în lume și prin păcat moartea, și astfel moartea a trecut asupra tuturor oamenilor, pentru că toți au păcătuit, deoarece până la lege era păcat în lume, dar păcatul nu se socotește când nu este lege. Dar moartea a domnit de la Adam până la Moise, chiar peste cei care au care nu păcătuiseră după asemănarea încălcării lui Adam, care este o imagine a celui care avea să vină. Dar darul de har nu este ca și greșeala? Sau nu este greșeala ca și darul de har? Pentru că dacă prin greșeala unuia singur cei mulți au murit, cu atât mai mult harul lui Dumnezeu și darul în har, care este al unui singur om, Iisus Hristos, au prisosit pentru cei mulți. Și nu este darul ca printr-unul singur care a păcătuit? Pentru că judecata a fost din unul singur spre condamnare, iar darul de har este din multe greșeli spre îndreptățire. Pentru că, dacă prin greșeala unuia singur moartea a domnit printr-unul singur, cu atât mai mult cei care primesc plinătatea harului și a darului dreptății vor domni în viață printr-unul singur, Iisus Hristos. Deci, după cum printr-o singură greșeală a venit judecata către toți oamenii spre condamnare, tot astfel, printr-o singură dreptate împlinită, consecințele au fost către toți oamenii spre o îndreptățire a vieții. Pentru că, după cum prin neascultarea unui singur om cei mulți au fost făcuți păcătoși, tot așa și prin ascultarea unuia singur cel mulți vor fi făcuți drepți. Dar legea a intervenit ca să prisosească greșeala, dar unde păcatul a prisosit, harul a prisosit și mai mult. Pentru că, după cum păcatul a domnit în moarte,
am pierdut rândul, da? Tot așa și harul să domnească prin dreptate spre viață eternă, prin Iisus Hristos, Domnul nostru. Am citit, deci, pasajul acesta care stă înaintea noastră. Intrăm în pasajul acesta, în blocul acesta de învățătură, în care Dumnezeu ne descoperă cum putem să fim eliberați de sub această putere a păcatului, a naturii vechi cu voința proprie care dorește să-și satisfacă poftele. Și Pavel începe cu începutul. Merge la origine și iată, ne descoperă, de fapt, cum a intrat păcatul în lume. Sigur că noi știm că Adam și Eva au păcătuit și prin gestul lor au devenit păcătoși cu o natură păcătoasă. Cine a păcătuit primul? Dacă mergem în cartea Geneza și citim în capitolul 3, acolo este foarte clar. Știm, cronologic, Eva a fost prima înșelată de Satan, Eva a fost cea care nu a ascultat și apoi a dat și soțul ei din fructul acela și apoi Adam a fost al doilea. Deci, din punct de vedere cronologic, Eva a fost prima și Adam a fost al doilea. Dar observăm aici ceva, că Pavel nu consideră lucrul așa. Și o să înțelegem imediat de ce. El afirmă că printr-un singur om, și când face această afirmație, face referire directă, pentru că vom vedea mai jos, că se folosește numele lui Adam. Înseamnă că Pavel nu afirmă ordinea cronologică, adică a timpului, ci afirmă o altă ordine. Ordinea responsabilității. Adică Adam, din punct de vedere al responsabilității, este primul vinovat, ținut responsabil de Dumnezeu, pentru intrarea păcatului în lume. Iată, exact ce am spus mai devreme. O expresie care sper eu să ne ajute. Cap federal. Este o expresie care se referă la două persoane, pentru că din citirea pasajului ați remarcat că este vorba despre două persoane. Este vorba despre Adam și este vorba despre Domnul Iisus Hristos. Înainte de a afișa gândurile, vreau să spun mai întâi ce. Chiar dacă această expresie nu apare în mod literal aici, nu apare direct în textul acesta, gândul faptului că Adam este capul federal, adică cu consecințe asupra tuturor oamenilor care vin după el. Și tot la fel, adică el a dat naștere la o rasă, la o familie care are trăsăturile lui și care mai ales a primit această natură veche sau păcatul. Gândul de aici nu este că toți oamenii de după Adam au păcătuit, ci este acesta. Adam este un om care a făcut o faptă și această faptă are consecințe asupra tuturor oamenilor care se nasc din el. Primul gând. Adam, ca și cap federal, sigur, cu consecințe negative pentru toți cei care îi urmează, care se nasc din el. Al doilea cap federal, despre care vorbește pasajul acesta, slavă Domnului, este chiar Domnul Iisus Hristos. El este un alt fel de cap. Și vom vedea, iată, chiar în versetul 14 se spune clar. Adam, care este o imagine a celui care avea să vină. Și știm foarte clar din 1 Corinteni 15 că Domnul Iisus Hristos este, chiar aș vrea să deschid acolo și să citesc, este ultimul. Dacă citesc bine, da? Sau cel din urmă. 1 Corinteni, capitolul 15, versetul 45. Pavel spune așa, cel dintâi om Adam, și apoi vorbește despre cel din urmă Adam. Adică despre Domnul Iisus Hristos. El este cel din urmă sau ultimul pentru că nu se va mai naște nicio altă familie.
nici o altă rasă de oameni. Aceasta care se naște din Hristos, iată, Hristos este capul acestei noi familii, este o familie, este o rasă perfectă. După ea nu se va mai naște niciuna. De aceea el este ultimul cap. Așa îl numește Pavel. Deci, acesta este gândul pe care trebuie să-l înțelegem. În primul rând, și o să vedem câteva detalii. Adam, cap al unei familii. Hristos, cap al unei alte familii. Fapta lui Adam, negativă, aduce păcatul care marchează toată familia lui. Hristos face și el o faptă, de fapt este numită prin ascultare, dar în această ascultare se încadrează toată viața și moartea Domnului Iisus Hristos, prin care apoi se naște o altă familie. Deci, gestul de ascultare a lui Hristos, în contrast cu gestul de neascultare a lui Adam, dă naștere la o rasă sau la o familie marcată de dreptate și viață și nu de păcat și moarte, așa cum este marcată familia sau rasa lui Adam. Au fost doar niște gânduri introductive în pasajul acesta. Acum o să le luăm pe rând, cât pot de scurt. Ideea mea este să nu intru în detalii, să dau doar ideile principale. Deci, iată, când a păcătuit, Adam devine capul unei rase căzute. Adică o persoană care acționează în numele tuturor. Iată și câteva exemple. Unul din viața de zi cu zi. Este președintele unei țări care semnează un act. Apoi acel act devine valabil pentru toată națiunea. Bun? Cum un exemplu biblic, Levi, care dă zeciuială lui Melchisedec, deși Levi încă nu era născut. Avram este cel care dă zeciuială lui Melchisedec. Levi apare în posteritatea lui Avram. Și totuși Scriptura spune că Levi, cel care urma să apară, prin capul lui reprezentativ, care era Avram, a dat zeciuială lui Melchisedec. Da? Deci e un adevăr divin al Scripturii. Al Scripturii. Iată, de la versetul 13 la versetul 17, gândurile pe care le-am spus, și anume că există aceste două capete federale, Adam și Hristos, două capete de rasă, cu acțiuni și consecințe pentru rasele pe care, sau familiile pe care le-au format. Iată, versetele 13 și 14, în momentul în care Adam a acționat, versetul de aici spune, toată rasa este văzută ca acționând, adică moștenind trăsătura aceea, păcatul, care înseamnă manifestarea voinței proprii împotriva voiei lui Dumnezeu. Aceasta nu înseamnă, iată, că noi suntem responsabili de păcatul lui sau că avem această natură păcat. O să vedem imediat. Nu suntem prin aceasta nevinovați, dar nu suntem vinovați de păcatul lui și, iată, Dumnezeu nu ne ține vinovați față de faptul că ne naștem având această natură. Problema este când ea începe să se manifeste. Iată, Adam a primit o poruncă de la Dumnezeu, a călcat-o. Oamenii, până la Moise, așa am citit, nu au avut o poruncă explicită, dar moartea care a venit în viața lor a arătat faptul că păcatul era deja în lume. Dumnezeu a spus, în clipa în care vei mânca, vei muri. Adică neascultarea a produs această natură veche, iar consecința apariției acestei naturi a fost moartea. Deci asta arată că, iată, oamenii au moștenit această natură veche și dovada faptului că au moștenit-o a fost moartea lor. Iată, singurul lor ghid moral, deci de la Adam până la Moise, a fost conștiința. Oamenii nu au avut o lege scrisă clar de la Dumnezeu în care să li se spună clar, aceasta nu ai voie, în momentul în care le faci, vei fi
pedepsit sau în momentul în care nu le faci, vei fi binecuvântat. Deci, iată, de la Adam până la Moise, oamenii mor, deși nu au o lege specifică, o poruncă directă de la Dumnezeu. Și aceasta arată clar că prin Adam în lume a intrat păcatul. Iată, Pavel argumentează și ne oferă, foarte simplu, ne arată, ne indică originea păcatului, dar și consecințele faptului că păcatul este în creație. Versetul 15, așa cum am citit, da? O imagine a celui care avea să vină. Capul, și de aici e o veste atât de minunată, capul unei noi rase, unei alte rase. Adică, iată gândul acesta, Domnul Iisus este ultimul Adam, nu se va mai forma o altă familie sau o altă rasă, pentru că cea din Hristos este perfectă. Ca natură, nu ca umblare. Mă refer la ziua de astăzi, dar va veni ziua când această perfecțiune care este astăzi ca și natură și care vine din Hristos, va fi singura manifestare în starea eternă care îi așteaptă pe cei credincioși. Cele două rase se disting prin aceste două expresii. Expresiile acestea se văd foarte bine, de exemplu în 1 Corinteni, capitolul 15, dacă nu mă înșel, versetul 20, unde spune foarte clar că toți cei în Adam mor, toți cei în Hristos trăiesc. Deci, iată, în Adam toți mor, în Hristos toți trăiesc. Este o lucrare supranaturală, excepțională, divină, minunată, prin care omul este adus din starea aceasta, din Adam, în Hristos. Ca urmare a pocăinței și a credinței în jertfa Domnului Iisus Hristos. Am auzit de curând un foarte urmărit predicator creștin, evanghelic, care a făcut această afirmație, pentru mine incredibilă, de fapt o minciună sfruntată, că toți oamenii se nasc mântuiți. Și sigur, cineva i-a dat telefon, a început să-i pună întrebări și am fost uimit nu de faptul că cel care a dat telefon nu a continuat să-l confrunte, ci de faptul că acest învățător continua să afirme același lucru și să își bazeze această afirmație neadevărată pe versetul din Ioan, capitolul 3, versetul 16. Nu, oamenii nu se nasc mântuiți. Oamenii se nasc cu o singură natură, așa cum Pavel arată foarte clar, și au nevoie de lucrarea lui Dumnezeu asupra lor, pentru ca să înțeleagă, 1, că sunt total corupți, 2, că natura produce păcate și dacă rămân în această stare refuzând jertfa Domnului Iisus Hristos de la cruce, vor fi condamnați pentru totdeauna. Oamenii se nasc în păcat, fac apoi păcate și au nevoie disperată de mântuire, de salvare, de la pedeapsa pentru păcate, dar iată și ce discutăm acum, odată convertiți, au nevoie să fie eliberați și de sub puterea păcatului. Iată, la fel cum Adam a influențat rasa lui, tot așa și Hristos o influențează pe a lui. Acum, în versetul 15, se spune aici, cei mulți au murit, pentru că dacă prin greșeala unuia singur, cei mulți au murit. Asta se referă la toți oamenii. Toți oamenii mor. Dar apoi, versetul continuă și spune așa, cu atât mai mult, harul lui Dumnezeu și darul în har, care este al unui singur om, Iisus Hristos, au prisosit pentru cei mulți, nu pentru toți oamenii. Da? Această expresie, deci de harul și de darul în har, Domnul Iisus Hristos, nu au beneficiat și nu beneficiază toți oamenii, indiferent de atitudinea lor față de Hristos. Nu. Doar cei care se recunosc păcătoși și cred în Domnul Iisus Hristos. Urmează apoi 3 contraste foarte important de observat. În versetul 15, contrastul este între, și am subliniat cu 2 culori diferite, sper să se văd destul de bine, și anume greșeala și darul de har. Greșeala cu un efect negativ enorm, moartea asupra tuturor, și darul de har cu un efect
pozitiv, enorm, viața eternă prin Domnul Iisus Hristos. Al doilea contrast este în versetul 16, condamnarea și îndreptățirea. Condamnarea este un termen care se referă la aspectul final și irevocabil al destinului unui om. Toți cei în Adam, toți oamenii care se nasc pe pământ, nu se nasc condamnați. Ei sunt judecați, dar ei nu sunt încă condamnați. Deci, atunci când nu-L cunoșteam pe Hristos, eram sub judecata sau sub sentința lui Dumnezeu. Dar atunci când un om moare într-o asemenea stare de sentință, de păcătos care merge la iad, e bine, dacă el moare așa, atunci urmează, și lucrul acesta se va întâmpla în viitor, el urmează să fie condamnat pentru totdeauna și irevocabil. Iată, pentru păcat omul nu este condamnat, adică pentru existența acestei naturi, ci prezența acestei naturi în mine mă face un om pierdut, sub judecata lui Dumnezeu, dar încă necondamnat. Lumea, diavolul și firea sunt irevocabil condamnate. Iată, păcătoșii sunt pierduți, sub judecată, dar nu încă condamnați. Vestea minunată. Dacă vin la Hristos, e bine, ei atunci vor fi salvați. Vor fi salvați. Și, bineînțeles, condamnarea nu va mai fi pentru ei și vom vedea lucrul acesta. Chiar așa începe versetul 1 din capitolul 8. Dar acum, pentru cei în Hristos Iisus, nu este condamnare. Adică această finalitate irevocabilă a fost dată la o parte pentru totdeauna din viața lor. Și iată al treilea contrast, domnia morții sau domnia păcatului versus domnia vieții. Membrii rasei lui Adam sunt rob păcatului, mor sub această domnie. Sigur, dacă niciodată în decursul vieții lor nu vor să-L primească pe Hristos, membrii rasei sau familiei lui Hristos trăiesc în libertate. Și chiar dacă trebuie să treacă prin moartea fizică, ei merg pentru totdeauna în fericirea veșnică cu Hristos. Care este concluzia? Că darul abundă peste greșeală, că îndreptățirea este peste condamnare și că viața este peste moarte. Minunate gânduri ale apostolului Pavel. Foarte important să privim aceste contraste și să vedem ce ne-a adus jertfa Domnului Iisus Hristos. Darul acesta, care este cu mult mai mare decât manifestarea păcatului în viața noastră, îndreptățirea sau poziția pe care o primim în Domnul Iisus Hristos, care este mult peste condamnarea finală a celui care nu vrea să-L primească și care înseamnă eternitate în iazul cu foc, în chin veșnic, fără Dumnezeu, și viața veșnică, adică să-L cunosc pe Dumnezeu ca Tată, începând încă de aici, de pe pământ, și continuând pentru totdeauna în eternitate, în această relație minunată. Iată, acum Pavel explică cum are loc transferul celui credincios din Adam, exact ce spuneam, în Hristos. Sigur, lucrul acesta se referă la poziție. În versetele 18 și 19 trecem de la contraste la comparații. Tot așa sunt expresii și tot astfel care ne arată că am trecut de la contraste la comparații. Iată, actul lui Adam a adus ceva pentru toți oamenii, ceva negativ. Pavel spune tot așa și Hristos prin actul său. Iată ce spuneam mai devreme, că atunci când Pavel scrie printr-un, chiar am să citesc, printr-o singură dreptate împlinită. Asta se referă la toată viața lui de ascultare, viața lui desăvârșită. Și uneori ne scapă gândul acesta.
Era nevoie de o viață desăvârșită. Pentru ca în felul acesta Hristos să poată să devină jertfa desăvârșită pe care Dumnezeu să o primească pe altarul judecății sale divine. Deci, iată, toată viața lui de ascultare perfectă și moartea lui, Pavel o însumează și spune un singur act de ascultare, care a dus asupra fiecăruia dintre noi, cei credincioși, acest transfer sau a efectuat acest transfer dintr-o rasă sau dintr-o poziție într-o altă poziție, dintr-o poziție de judecată care ne ducea la condamnare veșnică, într-o poziție de viață care ne duce la fericire veșnică. Mai avem puțin. Iată, transferul efectiv are loc în versetul 19. Iată, pentru că după cum prin neascultarea unui singur om cei mulți au fost făcuți păcătoși. Asta se referă la această trăsătură pe care Adam a transmis-o întregii rasei omenești. Zice, tot așa, iată, comparația, tot așa, prin ascultarea unuia singur, a Domnului Iisus Hristos, cei mulți vor fi făcuți drepți. Adică, iată, Dumnezeu îi așează acum ca poziție în familia, în rasa lui Hristos, iar Hristos este capul acestei noi rase, transmițând trăsăturile lui asupra acestei rase. Iată, versetul 20. Prin venirea legii, păcatul, nu că nu exista înainte, a devenit și mai evident, dând astfel lui Dumnezeu, mi se pare gândul acesta incredibil, ca ceva negativ, urât, să ofere lui Dumnezeu ocazia să se glorifice prin har deasupra acestor manifestări și acestei prezențe atât de urâte. Cineva întreba, de ce Dumnezeu a îngăduit să intre păcatul în lume? Nu putea Dumnezeu să oprească intrarea păcatului în lume? Răspunsul este cu siguranță că ar fi putut. Dar acum pun și eu o întrebare. L-a mai fi cunoscut în fel? Sigur că răspunsul la această întrebare îl vom avea într-un mod desăvârșit în veșnicie. Dar eu cred că, iată, tocmai această intrare ni-l descopere pe Dumnezeu astfel, într-un fel în care nu l-am fi cunoscut niciodată. Am fi fost sigur, dacă păcatul n-ar fi intrat, urmași într-o rasă inocentă, dar n-am fi ajuns niciodată, o spun cu reverență, în familia lui Hristos, avându-L pe Hristos ca și cap. N-am fi cunoscut niciodată manifestarea de har și dragoste a lui Dumnezeu dacă nu ar fi fost intrarea acestui lucru urât în creația lui Dumnezeu. Este incredibil cum diavolul a crezut că a stricat tot ceea ce Dumnezeu a făcut și el n-a făcut nimic altceva decât să ofere lui Dumnezeu terenul pentru ca el să se desfășoare în toată frumusețea trăsăturilor și caracterului său. Iată, în versetul 21 ni se prezintă două sfere de viață, cele două fapte, una făcută de Adam, cealaltă făcută de Hristos, dau naștere la două sfere. O sferă a morții, cea instituită, originată de Adam, și o sferă a morții, da? Și o sferă a vieții fondată, creată de Domnul Iisus Hristos. Iată, pentru că Pavel folosește cuvântul acesta, domnesc, așa spune, după cum păcatul a domnit în moarte. Deci putem să le privim ca niște stăpâni. Păcatul ca stăpân, dar iată și harul care domnește prin dreptate. Harul nu domnește prin gândul acesta, e har, pot să trăiesc cum vreau, pot să-mi permit orice. Nu, harul domnește prin dreptate. Adică în viața omului în care harul intră, manifestarea harului nu se vede într-o viață de delăsare și de așa zisă libertate creștină care mă lasă să mă manifest după firea mea păcătoasă. Nu. Harul se manifestă, domnește în viață prin dreptate. Iar cei care înțeleg harul ca o licență pentru păcat,
De fapt, n-au înțeles nimic. Iată, versetul 21 se referă, foarte important, la viața veșnică în viitor, datorită Duhului Sfânt care îl locuiește. Putem de pe acum, iată, să trăim în această sferă a vieții, unde, ca și finalitate, vom fi pentru totdeauna. Concluzia, iată, ca și credincioși în Domnul Iisus, am fost transferați ca poziție de sub capul Adam, sub capul Hristos. Acum, nu mai suntem văzuți în acea sferă a morții. Dumnezeu nu ne mai vede acolo. Ați văzut când pașaportul nostru se învechește și mergem să ni se schimbe pașaportul, oficialitățile ne cer fostul pașaport și în fața noastră îl anulează, îl taie. Pașaportul acela nu mai este valabil. Pașaportul nostru în Adam a fost rupt, a fost tăiat și aruncat de Dumnezeu. Noi nu mai existăm în Adam înaintea lui Dumnezeu. Nu mai avem acest pașaport. Pașaportul, cartea noastră de identitate poartă un singur nume. În Hristos. Celălalt nu mai există. Este un gând care trebuie să pătrungă adânc în inima noastră. Eu, în Adam, nu mai exist înaintea lui Dumnezeu. Exist într-o altă sferă de viață, într-o altă rasă, care are un alt cap, pe Hristos. Exact acolo mă vede Dumnezeu și vom vedea, cunoscând și crezând lucrul acesta, eu trebuie să mă port în funcție de noua mea identitate, având și puterea să fac lucrul acesta. Iată, încât dacă este cineva în Hristos, este o creație nouă. Pașaport nou, carte de identitate nouă. Cele vechi, pașaportul vechi, în Adam, a fost aruncat, tăiat, aruncat, nu mai există înaintea lui Dumnezeu. Cele vechi s-au dus, iată, toate s-au făcut noi. Este o referire directă exact la gândul acesta. Al sferei morții, cele vechi s-au dus, și a sferei vieții, acum toate sunt noi în Hristos. Și exact aici ne vede Dumnezeu. Iată o sferă nouă, cu un cap nou pentru cel credincios. Domnia morții a fost înlocuită de domnia vieții. Am ajuns la sfârșitul acestui prim pasaj din blocul acesta de învățătură. Vă mulțumim pentru atenția pe care ne-o acordați. Se vede clar o creștere de interes. Vă rugăm frumos, dacă credeți că mesajele acestea sunt potrivite, sunt sănătoase, să le dați mai departe și altor frați în credință, pentru a ne putea bucura împreună de aceste adevăruri. Vă dorim în continuare o după-amiază, o seară plăcută. Până data viitoare, vă spunem la revedere!